Cer Iisuse, în Duhul Sfânt te-a zămislit. În trupul gingaș de fecioară, precum de mult s-a prevestit. Puteai să vii în chip de înger, care hangă sfânt în ceas suprem, te lat un trup de tină și te-ai născut în Betleem. O câtă sfântă măreție te gajăiesc la ta, Iisus, sub cerul întreg care primește timp de glorii fără de apus. Stau lumile nenumărate ce s-ascund în greu, să admire neîncetat minunea ce te împărie mereu. Ce te-a făcut să vii în lume, să dai un ceas lui tăritor, ci tron și slavă și renume, Iahve, Jehova, Sabaoth? Intrim pe poarta lumii noastre cu trupul tău printre dușmani, ai luminat întreg pământul cel întinat de mii de ani. Vorbitul s-a în Eden urgia, dar tu ai venit în lumea rea, s-o vindești să-i dă-mi viață, să mor tu însuți pentru ea. Ce-a vrut să-i oare vânturi negre, cu pruncul cel născut pe fân, ce aduce în lumii izbăvire, ca rob supus, nu ca stăpân. O taină ai presus de fire, ascunde chipul cel senil, regrea Maria lucrășoară, născute ce de proaspătiri, și pe la pierd ca pe o comoară, trimise ei acum din cer, îl strânge mama cu iubire, a mărit fii, aproape cer. Dar cad din sufletul Mariei, a robei celui adorat, ce har, ce binecuvântare, pe ciorei sfinte i s-a dat. Că n-are vorbe să-i explice, mistreul fiului născut, și de-avea avea cine va crede din cei ce vor fi cunoscut. De lacrimi mama sfântă, nu le vărsa pe perna ei, mă auzeau cum gârfitorii o insultau fără temei. Ea păstra în sine taina și fiul ei creștea mereu, ca fiul de om cu trup de carne, dar și ca fiul de Dumnezeu. Cu Iosif va lucra împreună ca un templar din Nazaret, într-o zi de cer aleasă el va apare ca profet. Mesia Domn și Fiului Gabi, Iisus o tras la mișari, într-o zi murind pe cruce, a descuia al morții scari. Dar până atunci, o tu, Marie, vechează-l ca iubirii gând, căci nu e doar al tău copilul, ci fiul celui veșnic sfânt.